și mâncava și pula voastră. Ia, au! Ce e aici mâncava și culul vostru? Doamne, Dumnezeule, Doamne! Oh, Doamne, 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 și la față, așa aici se bate. Uitați-vă în colțul din stânga sus mâncava și pula voastră. Deci, da, e spectate. E cineva e spectate? Da? Și uite pe cine se face aici spectate-ul. Ce scrie aici jos? Dop bazii. Aici jos în dreapta, switch, vezi? Aici, vezi că e spectate pe bazii. Doamnelor și domnilor, și uitați-vă sus la nume aici. Sus, primul nume acolo care arată de conectat. Qu'est-ce que tu fais? Sus acolo așa, primul jucător acolo așa un pic parcă. De acolo așa, dar sus, ce scrie acolo? Băzicule, deci tu spui la oameni că sunt codat, mă, ca să nu joc și la scrimuri, la teoale acolo. Ce ai făcut, mă, pui, mă? De ce, mă, pui, mă? Și la TDM, mă, bazi, mă, și aici vrei să faci rank, tot cu... Și aici era închis tot cu spectate, mă, pui, mă. Cine e aici, bazi? Uite, văd un arab, Black SWAT, unit Gogo și văd pe bazi. Number 1, bazi. Haide, mă, bazi, mă. Păi de ce, mă, și la TDM, mă? Ce e aici, mă, fata mea? Ce e aici, mă, fata mea? Tu-l bați pe ăl, băi, mă, nebunule. Îl bagi content, bagi titanii la tine în content și tu ești un bot, du-te în pula mea de aici. Uite, tati meu, ce e aici? Abazi. Abazi. De ce ai arătat la aia? De ce le-ai spus la aia că sunt codat? De ce ai arătat o poză de-a ta de aia? Însenată. Cu mine. Uite-ți aici, Abazi. Ai zis că tu o singură dată ai jucat cu cod. O singură dată și l-ai dezinstalat. Măi, Bazi, măi, poză recentă. Mă, Bazi, mă. Ce ai aici? Te-a vândut numărul 2? De unde a apărut poza asta, Bazi? O, ce faci, mă, fata mea, mă? Of. Bazicule. Mie îmi baiu, micinas, embel. Uite ce e aici. Antenuțe, moveluțe. Bubuluțe, guguluțe. Uite aici, spectate, bazii, da? Sau uită bazii să-l acu aici, așa. Și la TDM joacă să moară fanina mea. No bono. Ce să faci tu, mă, bazi, mă, vezi? Păi, deconectat. Eu fi căzut semnalul în timpul în care ți-a făcut poză, ce știi? A, păi, cum să... Păi, îți spun eu cum. Că a făcut poză după telefonul după care juca. Și ca să fac poză la monitor, da? Dacă eu ies acum din joc, ca să fac poză la ecranul ăsta de aici, ca idee, pe bine în joc mă arată deconectat. Ai înțeles? Deci asta e proba acum că el folosește spectate și că poza e a lui. Ai înțeles? Deci, eu sunt la TDM acum, stai așa. Deci eu mă duc la TDM. Ia vină, mă, la bestea, ia vină cu mine la TDM. Gata, acum. Hai. Bă, nu știu ce caracter poți să aibă, mă, stau, mă, mâncați și gurat. Da, bă, s-a dus la aia și le-a spus că sunt codat să mai joc acolo și vă arăt. Și o să vă arăt conversație.
Dă-i TDM, mă, dă-i TDM, dă-i TDM, bă, ca să-ți explic lumii cum. Să fac eu? Da, dă-i TDM. Hai. Hai. E ce prost eu? Doamne, mâncați, ești pula ta, bă, ești prost. Uitați-vă, mă, câte nebuni, bă, TDM, nu rum. Deci hai ca să vă explic cum stă treaba, mă, cu... Că am văzut că cineva zice, păi putea să stea oricine spectate pe el și să facă poză. Mă, nu mai fă, mă, nebunule! Deci, în fine, deci hai să vă arăt. Că am văzut că Nir știe. Deci, mă, viețurile mele, un indiciu foarte clar, cum că poza e făcută de către Bazil la calculatorul ăla și că Bazil folosea codul. Bun, în felul în care eu sunt acum în TDM, da? Eu sunt acum în TDM. Da? Ok. Și așa, sunt aici, da? În TDM cu ăsta, așa, da? Bun. Și cu laptopul, gen, cu calculatorul, îmi fac mie spectate pe contul în care sunt aici. Da? Nir. Eu sunt în TDM, acum, da? Și vreau să fac poză la cod. Nu trebuie să ies din TDM? Ies din TDM, deschid camera și fac poză la monitor. În secunda asta când eu fac poză la monitor, caracterul meu aici îmi arată offline. În timp ce eu fac jocul în bară, mie mi-arată desconocido, ai înțeles? Deconectat. În timp ce eu fac poză la cod. Haide, zank. Pricep tu? Dacă Bazil nu era deconectat, mai avea credibilitate. Dar odată ce e deconectat, e logic că el a ieșit să-și facă poză la ecran, nebune. Dar dacă eu nu am treabă cu nimeni și vreau și le-am spus, lăsați-mă în pace. Și mi-am făcut și o echipă, de ce trebuie, frate, ca să meargă acolo și să spună la ea că-i bot? Reloading! The blue team is unstoppable! Cover me! Ați înțeles ideea? Eu acum îmi fac mie spectate-ul pe alt cont. Da? Ca idee. Deci eu acum fac după calculator. Eu am spectate instalat pe calculator. Da? Bun. Bum. Și eu acum îi văd pe ăștia. Ha, stânga, dreapta, să zicem, uite-l pe ăla acolo, uite-l pe ăla acolo, da? Ok, dacă eu vreau să-i arăt cuiva. Da, corect, așa șansele cred să fie adevărat. Deci, fii atent, că tu ești jucător bătrân, da? Eu am spectate-ul aici, pe calculator. Îi dăm după telefon. Eu dacă vreau ție să-ți arăt, uite bă cum am codul, uite să-ți arăt ție codul, trebuie să ies de aici și să fac poză. Ești de acord cu mine? La ecran. Ei, în momentul în care eu ies și fac poză, mie mi se deconectează. Mi-arată că disconnect la TDM, în dreptul numelui. Spre exemplu, aici. Oricum, vă arăt imediat 2 secunde. Așa, deci, el aici a ieșit, mâncava aici pula voastră să facă poză la ecran, nebunul. În timpul în care el a ieșit să facă poză la ecran, aici e normal că
că arată desconectat. Uite, a venit haterul, Păi ce mi-ai făcut, băi, boschetarule? Uite ce mi-ai făcut, bă, boschetarule, și ce încerci să-mi faci. Uite ce ai încercat să-mi faci. Pișeama și pe fața ta să fii boschetar. Vreau și eu, frate, să mă antrenez, să-mi fac o echipă, să joc și eu competitiv. De ce mă cauți să mă dai afară din scrim? Uite-te ce ai făcut. Uite ce ai făcut și uite-te cum joci cu spectate, băga-mi și pula să-mi bag și ce iubești și tu și morții tăi. Uite ce ai făcut, uite ce ai făcut. Uite, aici, bam, le-am trimis eu poza lui băieții care așa. Aici e tot ăla, uite, când îți arăt din conversația mea când te filmai tu cu spectate. Nebunule, de ce ai căutat să-mi faci rău? Uite, hapa, uite ce zice sârbii de la scrimul de unde vrem să participăm și voi nu ne lăsați. Pe motiv că spuneți că noi suntem codați. Voi, mie îmi spui că tu te-ai dus și le-ai spus doar că sunt codat. Uite-te, bulangiule, sclavule, băga-mi și pulanci, iubești tu și morții tăi și familia ta de needucat. Așa, no problem, my brother, don't worry. Guys, look that, uite ce spune pe engleză, băga-mi și pula morții tăi și în familia ta. Guys, look that Team Dop want to do with you guys. Be careful. Și arată o poză aici. Unde sunt tot deconectat, Bazi, Dog și Bebe, da? În poza unde arată un spectate. Așa, someone using spectate hack and screenshot. I don't know who is it, but they want to destroy it, so be careful. Adică voi v-ați dus la aia și să spuneți. Deci voi v-ați dus la aia de la T1 ca să ne faceți rău și să le spuneți că suntem codați. Eu știu multe despre tine, dar nu vreau să deschid subiectul, înțelegi? Tu ești un sclav, un afon, un boschetar care cauți nume. Te-am chemat de atâtea ori, ai la TDM, n-ai vrut. Cum să-ți măsori mușchii cu mine, elevule? De ce vrei, mă, să-mi faci rău și să nu mă las să mă duc și eu la T1 acolo să mă joc? De ce mergi și străini știu de... Uite cum scrie coaie că te-ai dus și le-ai dat poze cu mine și le-ai spus că sunt codat. Cum mă poți să-ți faci treaba asta? De ce sunteți, mă, atât de răutăcioși? Dacă ați văzut că nu v-am mai băgat în seamă, de ce căutați anturaje cu noi? Guys, look what Team Dop want to do with you guys. Be careful. Uite ce zice, băga-mi și pula măta aia care îmi scrie pe Facebook, pe ăla. Acum să vină măta la mine și să-mi spună ceva. Băga-mi și pula în rasă ta să-mi bag și în familia ta să-ți iau morții tăi în pulă. Și pe bunica ta să-i dau la moie. Vreau să ne întâlnim când vii acasă, să-mi arăți despre ce e vorba când e vorba de centura neagră. De la șoldurile tale, băga-mi și pula morții tăi de karatist, de ăla de spargi plăci. Uite ce faci, uite ca să vezi caracter ce ai, infectule. Uite ce, citesc încă o dată. Guys, look what Team Dop want to do with you guys, be careful. Sifonule. Uite ce zice. Someone using the hack and screenshot. I don't know what you... Vezi? Uite ce zice. Păi tu nu ești la nivelul meu. Ai zis bine. Păi tu nu ești la nivelul meu. Eu sunt sus. Tu ești un nimeni. Tu ești un boschetar. Pe mine mă iubește toată lumea. Uite ce ai zis. Uite, păi, minte-mă și străinul ăsta, mă, băga-mi și pula măta să o iau în pulă. Uite ce zice coaie. De unde pula mea e poza asta? Ce cu poza asta? Păi ce cu poza asta, coaie? Ce cu poza asta? Bă, să vă intre bine în cap. Eu, Olin, în comparație cu voi, sunt la cel mai înalt nivel. Mă joc cu lumea bună, mă joc cu cei mai șmecheri player din Europa. Sunt prieteni, ba chiar mult, mă încurajează și îmi spun te iubesc. Bă, mă joc cu la cel mai înalt nivel. Da? În comparație cu tine, că tu n-ai ajuns nimeni, tu nu ești un nimic, Voi postați odată la 2 luni că luați un scrim pe locul 4. La ce nivel? Și îl postez pe Olboy ăla și ăla mi-a zis, bă, că sunteți niște boschetari. Așa a zis. M-a pus pe YouTube, că a aflat, i-am zis eu, vezi că te-a pus lumea pe YouTube. A zis, mă piși pe ei, eu știu, sunt campioni, sunt șmecheri. Păi lumea mă iubește și mă și susține.
Sunt cel mai șmecher. Eu v-am chemat, veniți mă la 1 la 1. Voi ați spus că nu fiu, că normal cum dracu să te joci cu mine. Eu am vrut să-mi închei războiul ăsta, dar tu nu mă lași. Tu nu mă lași. Uite ce zice coaie, uite poza, uite ce zice băiatul ăsta, sârbul ăsta, uite ce zice la T1. De acolo de la T1. Uite mă frate de ce o căutați cu mine și nu mă lăsați să trăiesc. Guys, look what Team Dope want to do with you guys. Be careful. Și trimiți poză cu cum că unde minți și spui că ți-ai încodat. Și uite ce înseamnă nu știu ce. But they want to destroy it, so be careful. Că voi că vreți voi să ne distrugeți și să nu ne lăsați să jucăm la scrimuri. De ce băga mi și pula morții tăi că tu datorită mie te joci la Pro EU? Că am luat 5 win-uri cu voi și v-am calificat în PMCO. Puțin respect mă pulangiule, băga mi și pula morții tăi și în familia ta să-mi bag. The bot. Uită Gogule, uită. Bun. Dar acum ce spui tu despre pozica asta, bă, Bazi? Băzicule, puțin spectate, auzi. Uite, trimite lumea probe cu tine, că ești codat. Botule, ce-i cu pozica asta? Explică mie aici, botule. Unde-s lobos, mă, unde e? Botuțule, uite cum ești deconectat, uite cum e hack aici, uite cum te-ai deconectat să-ți faci poză la ecran. Nu? Că tu joci după telefon. Dacă eu vreau să acum joc după telefon și dacă vreau să-mi fac poză la calculatorul unde am hack, să din joc, să bag jocul în bară ca să pot să fac poză. Nu? Și uite aici cum arată. Spectate-ul e pe tine, Bazi aici în dreapta, da? E spectate-ul pe tine. Tu ești deconectat pentru că trebuia să mergi să faci poză la ecran și să te trimiți lui măta, lui bunica ta, băga mi și pula în bunica ta să-mi bag și morții tăi. Și uite cum ai cod aici, Sclav Infect, și tu jucător de PMSO. Și tu jucător de PMSO și care joci și la TDM, joci mă cu cod. Futu-ți morții tăi de sclav. Și tu ești de comparat cu mine. Uite bulangiule, uite cum ești deconectat și uite cum folosești. Uite cum folosești spectate. De ce mă vreți ca să nu joc și eu la scrimuri? Vă e frică mă că vă bat vreodată cândva? Că vă prind pe acolo? Că ce? De ce mă coaie? De ce ați făcut chestia asta? De ce faceți chestia asta? De ce vreți să mă puneți într-o imagine rea? De ce vreți să mă puneți în imagine rea? De ce mă vreți să mă puneți într-o imagine rea? Bă, frate, bă, am dreptate, mă? Bă, de ce vor mă să mă pună în imaginarea dacă n-am treabă cu nimeni cu aia? Bă, n-am treabă voastră, de ce vreți mă să mă puneți în imaginarea? Bă, câtă răbdare ai putut să ai, bă, să nu arăți pozele alea, ești nebun la cap, câtă răbdare ai avut. Ce poze? Tot tu ai lăsat de la tine. Tot tu ai lăsat de la tine să cazi la pace, să nu arăți pozele și tot n-ai... Bă, coai, am zis că tac din gură și alea, mă, mâncați și pula ta. Bă, îmi zice lumea, zice, bă, Team Dope vine și spune că ești codat, numai ca să nu joci la scrimuri. Ai înțeles? Ei vor să-și facă o imagine falsă. Ăla, cum e ce, dar rot el postează fel și fel, ai înțeles? Să pișe pe toți, pe noi, pe toți. Bă, dacă voi sunteți o adunătură de șerpi, dacă voi sunteți o adunătură de șerpi și aveți ceva cu mine, de succesul meu, voi sunteți invidioși, mă, măcar nu încercați să mă puneți într-o imagine rea. Ai înțeles ce zic? Bă, frate, de ce vreți să mă puneți într-o imagine rea în condițiile în care v-am lăsat în pace? De ce, mă, frate, v-ați dus să mă faceți de râs că eu sunt respectat la nivel mondial, nu local, coaie. Bă, mă respectă foarte multă lume, mă, mâncați și pula ta. Mă auzi, bestiu? Da, te aud, știu ce zici. Ai înțeles? Coaie, v-am lăsat în pace. V-am lăsat în pace, bă, v-am lăsat în pace. Nu vă mai căutați cu mine, coaie. Ce?
Mă, dar mă termină psihic, bă, zici că au contract cu mine, mă, să mă enerveze mereu. Bă, lăsați-mă în pace. Bă, mi-a scris măta, că de ce te înjur? I-am cerut iertare. I-am alea. Doamnă, iertați-mă, i-am zis, vă rog, educați-vă copilul să fie mai alea, să mă lase în pace, doamnă. Să mă lase în pace, doamnă. De ce te-ai dus în morții tăi să le arăți lui aia că să-i minți, să le spui că sunt codat? Adică hoțul ciufule, adică hoțul spune hoțul coaie. Bă, vreau să, bă, eu am vrut să fiu prieten, mă, să moară mama dacă te mint. Bă, tu mă crezi că eram, dacă ei veneau în ultimul stagiu și îmi spunea, bă, Aline, bă, ce a fost, hai de dracu să, știi ce zic, ne cerem iertare în fața la toată lumea la aia. Haide, mă, să ne iubim, să ne respectăm. Bă, haide, mă, să ne iubim, să ne respectăm, să nu mai fie atâta război, să nu mai fie atâta. Bă, frate, bă, dar și-o caută cu mine, mă. Bă, tată, mă, ce vezi, mă, de la pula mea, bă, că mă iubește toată lumea, bă, că uite, să uită 1000 de ochișori la mine, mă, și mă respectă, mă. Bă, care sunt, și mă iubește atâta lumea, mă, în România întreagă, mă, dar asta vă e ciudă, mă. Bă, tată, că eu am talentul ăsta, mă, să mă iubească multă lume, mă, și am talentul aici și am pe ecranul ăsta. Ca și skill individual, sunt forță la jocul ăsta, ce pula mea, mă, vreți de la mine? Mă, frate, ai sânge în pulă? Bă, ești bun? Bă, ești bazi? Bă, ești number one? Haide, mă, frate, să ne batem la TDM. Arată-mi că tu ești peste mine și că de fapt arată că elevul bate profesorul. De ce nu vii, mă, la TDM? Uite, whole map, jucăm cum vrei, cu shotgun, cu ce vrei. I-am zis de tău ori, haide, mă, frate, să jucăm. Haide, mă, să jucăm, că eu îmi permit, uite, sunt 1000 de ochișori. Eu îmi permit, no problem din partea mea. Îi dau dovezi, orice, oricând. Clasic, unde vrei tu, ne batem. 1v1, bazi, că tu ești bazi. Uite, eu special cumpăr acum UC-uri, 10 lire. Haide, frate, să ne jucăm de fan. Să-ți vezi și tu, să-mi arăți mie, să-mi bați nasul. Uite, bă, fraiere, cine sunteți și cine ești tu. De ce, mă, bă, dacă mă ocolești și nu vrei să faci vreo competiție cu mine. Deci nu vrei să faci competiție cu mine, nu vrei să te bați în TDM, nu, că ați zis că eu nu pun mâna pe voi și că nu să ajung să mă bat cu voi. Da, că nu mă lăsați. Mă, frate, lasă-mă în pace, mă, lasă-mă în pace, nu-mi pune, de ce îmi cauți să-mi bagi bețe în roată, să nu mă joc la scrimuri? De ce cauți, mă, să nu pot să mă duc și acolo și acolo? Bă, de ce vreți, mă, să mă aduceți într-o imagine rea, să faceți o imagine rea în Europa, dacă eu m-am... Sau te pup, mă, vieța mea, și te pup jos, mersi din toată inima. Ai pus TDM-ul ăla, că m-ai bătut la TDM, pe ăla. Bă, nu ți-e rușine, mă, să pui ăla, că n-am știut despre ce e vorba. A doilea meci, l-am pus și eu până în live să posteze. Eu te-am bătut de 2 ori. Mă bați odată, te bat de 10 ori. Pentru că sunt Alin, all-in, sunt my name all-in. Vino, frate, să ne jucăm, arată supremația. Că tu ne-ai de mine pierdut, eu am 1000 de pe... Uite, la mine am 1000 de ochișori care mă iubesc și care mă susțin. Și sunt lângă mine și mă respectă. Bă, fraților, nu știu, poate credeți că mint și că aberez. Nu mint și nu aberez. Uite ce-mi scrie englezul ăsta, coaie. Uite ce-mi scrie englezul ăsta. Uitați cum caută ca să-mi facă rău. Uitați cum trimite poze falsificate, contrafăcute cu mine, ca să nu mă lasă să mă joc acolo. I-am zis, bă, haideți să ne facem, hai să ne batem la TDM. Ce mi-au zis? Fă-ți echipă și bate-te cu noi la scrimuri. Și la scrimuri ei încercă să-mi bage bețe în roate, să-mi bage bețe în roate, ca să nu pot să mă joc și eu, mă, viețile mele. Stați că vă arăt. Uite ce zice coaie engleză, cum căutați să-mi faceți rău. Asta ați făcut mereu, ăsta a fost rolul vostru în viață, că sunt niște poți. De ce vreți, mă, ca să vă pișați pe onoarea mea și pe numele meu creat? Că eu am muncit mult pentru reclama numelui și să scot numele meu în evidență și să-l pun sus acolo bătut în cuie, all-in, când e vorba de PUBG. Mă respectă foarte multă lume, joc cu play la un nivel mondial. Uită coaie cum vorbește Bazi, Grigoro, Gormoro, Gorgoro, acolo despre tine. Uite, păi ai zis că o singură dată ai jucat. Nu contează de când îi poți. De ce mergi, mă, să-mi faci rău? Dacă eu vă las în pace, uită, Gogule. Uită, Gogule. Uită vocea ta, pișatule. Stai să-ți arăt să vezi cum jucai
Cu spectate. Cum dau? Uite cum joci cu spectate pe Miramar, sclavule. A cui e mâna aia? Cine? A cui e aparatura asta? Ești un bot. A cui e mă aparatura asta? Ești un nimeni. Îmi bă pula măta și-ți dau mă, știi, și lui bunica ta aia și lui măta aia care te-a crescut. D-a dat viață la un monstru. Uite cu aia cum faci mie rău. Uite cum spui, uite ce zice englezul. No problem, my brother, ha, nu știu ce. Și uite, guys, uite ce zice omul. Guys, look what Team Dope want to do with you guys, be careful. Cum ar veni, băieți, uite ce vrea să facă Bazzi cu voi, uite ce vrea să facă Bazzi, ce vrea să facă Team Dope cu voi. Și arată poza asta, hatamaca mi se face că e spectate-ul meu. În fine, nu știu ce, someone using spectate, hai, nu știu, hai, domnule, uite ce zice lumea cu aia, uite cum vrei să-mi faci rău. De ce vrei, mă, frate, să-mi faci rău? De ce vrei, mă, să-mi faci rău? Că nu va mai greși cu nimic, mă, am zis să o las moale, mă, să tac. Acum spui că e de mult poza, Bazzi, acum spui că e de mult poza, ce-i cu poza asta, pui meu? Profesionistule, care joci și la și la TDM joci cu spectate? Ce-i cu poza asta, vărul meu? De ce joci, mă, cu cod? Păi tu ești de comparat cu mine, mă, codatule. Păi tu vrei să-mi faci mie rău? Codatule, ce-i cu poza asta, codatule? Mulțumiți, Blind, te pun. Păi vrei să vă pișați pe succesul meu, mă, dar nu puteți. Uite ce-i zici. Toți, uite cum înjură infecțiile țigani jegos. Da, mai bine să înjuri și să am un caracter de ăsta transparent decât să fiu mai șarpe de 10 ori ca un all-in și să-i fut pe la spate pe toți și să încerc eu să fiu de... Băga-mi și pula în bunica ta, să dau muie lui toată rasa ta și lui măta. Vreau eu să mă întâlnesc cu tine, băi, ăsta, centură neagră, la spart de plăci. Mai un pic vin acasă, vin. Când vrei tu, oriunde vrei tu. Uită, Bazzi, te-ai deconectat să-ți faci poză la ecran, șefule. Uită cum să te spectate pe tine. Uită-te, băi, cum te huiduie lumea, bă, 1000 de oameni îți scrie că ești un boschetar. Uită-te, Gogule, care încercați să vă pișați pe munca mea făcută de 2 ani de zile. Și am jucat și am făcut și pun live-uri și fac content-uri în fiecare zi. De ce vreți, mă, să mă faceți de râs? De ce vă duceți, mă, frate, la ăia de la T1, de la scrimuri de la T1 și spuneți că sunt codat? De ce, mă, frate, vreți să-mi faceți rău ăsta, mă? De ce vreți voi ca să-mi luați succesul ăsta, bă? Bă, vă e frică de mine, mă, că vin la scrimurile pe unde sunteți voi și vă bat rău? Haide, Jeane, dă mai de tu câteva la prieten. Uită, Gogule, uite cum îți faci spectate pe TDM, Gogule. Uite cum ești un codat infect, Bazzi. Vezi, mă, cum ești un codat infect? Vezi, bă, că eu am avut poza asta mai de mult, de 2-3 zile și n-am făcut nimic. Și n-am spus la nimeni nimic, am zis, lasă-mă să tac din gură. Vezi, bă, cine sunteți, mă, vedeți, mă, vezi, mă, ce caracter ai, mă? Mă huiduia lumea pe mine, mă, că sunt eu rău și că te înjur degeaba, băi, șarpe veninos. Tu, mă, tu care stai lângă Tudor acum și mi-ai arătat, îmi spuneai de nevasta lui Tudor că face ce face. Bă, tu ai caracter, bă, că stai lângă Tudor și spui fratele meu, viața mea? Mă, ce caracter infect ai? Dar ce caracter infect are Tudor că îmi spunea mie, el zice, lasă că pe Bazzi îl arde o să mă văd eu cu saci pus și în căruță și îl arde o. Păi vezi că Tudor o să-ți dea la mâie, numai puțin. Mai puțin durează, că o să-ți dea la mâie ție, Tudor. Ai înțeles? Păi 3 șerpi acolo, vă închegați valea cu voi. La mine nu e nimeni cu eu sunt solo percuția. Ți-am zis de atâtea ori, hai de la TDM să joci, că nu vrei să joci cu mine la TDM, nu cauți întorci cu mine. Lasă-mă, frate, în pace. Lasă-mă, frate, să-mi fac și eu o carieră în PUBG-ul ăsta. Ai înțeles? Când eu puteam să fiu șmecher și să nu caut competență cu nimeni. Dar eu sunt all-in, mă, sunt number one. Eu asta v-am zis mereu, v-am spus la toți că sunt number one. Că dacă eu nu eram number one, eu nu căutam să mă bag la competiție. Și îmi făceam oricum numele meu e mare și sunt legendă. Nu mă duceam și nu riscam să-mi fiu încălcat prin scrimuri de boți în picioare. Înțelegi că n-am echipă bună și că n-am sinergie sau așa. Nu, frate, nu, eu știu că mor, mă ridic de jos, mă duc mai departe, numele meu e Olin. Ai înțeles? Ca să fiu un campion, prima dată trebuie să ții bătaie. După ești campion.
Dar tu, pizdo, futu-ți morții tăi și educația care ai primit-o de la părinții tăi, uite cum ești codat, hoțul strigă hoțul, adică ciufulește. Tu ești un codat infect, ai înțeles? Și îl postezi pe Allboy, mă, îl postezi pe Allboy, că l-ai pe Allboy, te bat Allboy de-ți aruncă, se scoate splina din tine. Bulangiu cordit care ești. Bulangiu cordit care ești. Uite-te cum joci cu Spectate. Uite cum joci cu Spectate. Uite cum joci cu Spectate, sclavule. Și în te joci cu Spectate, mă? Așa la nivel ai ajuns? Pișa, mă, și pe rasa ta să mă piși de boschetar. Haide, Jeane, dă mai de-o. Ca idee, lăsați-mă în pace, v-am zis de tori. Lăsați-mă în pace, coaie. Lasă-mă în pace, că nu vreau nimic de la voi, vreau să o iau de la zero. Suntem niște boți acum, n-am mai jucat competitiv, am un an de zile de când aproape de n-am mai jucat competitiv. Sunt slab momentan și recunosc când ăsta sunt, așa mă cheamă, sunt slab. Nu-i rușine să recunoști că ești slab. Recunoști și să știi că ești slab și să spui sunt tare. Ai înțeles? Bă, coaie, ce ciudă mie, bă, ce ciudă. Când am văzut că l-am trimis cu, mă auzi, mă? Și spune, Da. bă, Team Dop vrea să vă fută. Bă, deci eu, ascult, aș intra în pământ de rușine, mă, mâncați-și gura ta să joc așa, să mai vorbesc de altul. Adică No. tu codat mă faci pe mine codat. Ai spus în videoclipul care l-ai făcut că eu sunt codat și că te-ai jucat o singură dată. Uite câte probe de contrazic că ești codat. Vezi sărăcie, care e sărăcie, cum ești codat. Vezi cum tu ești codat și spui de alții că sunt codați și mergi să mă înjosești pe mine. Vezi cum voi vrei să mă înjosești pe mine și te duci acolo. Bă, s-a dus, bă, la aia, bă, de la T1. Momentan cele mai șmechere, mă auzi, mă? Da, spune. Momentan acolo se bat cei mai șmechere, înțelegi? Da, am înțeles Jeane, ideea, dă-mi știu, ideu. Stai așa. Și ei ce fac? Nu vor să mă lase să mă antrenez acolo, mă, și le-au zis doar că sunt codați să nu mă primească. 5-3-4-2. 5-3-4-2. Mă auzi? Stai că-l bag imediat. Pe cine? Pe Jean? Da, și Bagă-l aici. Dacă nu știu numai... Ce? Panică, da? Ce zice, mă, ea? Au ce zice? Nu joci pentru că ești un nimeni, bă. Dacă te știa lumea că ești jucător, te lăsa să joci la scrimuri peste tot. Păi mă lasă lumea. Păi vezi că tu nu joci unde joc eu. Păi vezi că eu joc pe S.I.S. ăla. C.I.S. Jocul roșii cu cei mai buni. Vezi că eu joc, eu am primit invitații de la Lutz. De la fotbalist. Eu o să mă duc cu echipa mea unde tu n-ai visat să joci. Eu acolo să joc. Nebunule. Nebunule. Păi vrei să-ți arăt, bă, conversație cu Allboy? Bă, fac numai prostii, să-mi bag pula, poate se supără nebunul ăla. Îți trimit ție, dă-mi eu să-ți trimit ție. Fă tu live și arată conversație, te vine ce Allboy. Managerul lor o să mă înscrie și pe mine, viața mea, pe la scrimuri, dacă nu știai. Unde New Era joacă și teamul lui Olin. Dar tu ești prost, tu nu o să joci unde joc eu, ai dreptate. Nebunule. Bă, dar vorbești dar vrei, mă, să-l vorbești, bagi mă, și tu Nvidia. aici pe ăsta, pe bazist, dar cine-i bazist? Bă, frate, vorbesc și eu cu el. ascultă-mă puțin, încercă să-mi facă rău, ce crezi, se duce la T1, la scrimuri acolo și le spune Mă, dă-l morții lui, îți face la rău, bagă-l un pic aici în lobby, să vorbesc și eu. Bă, mâncați-și gură, nici pe bani n-aș putea să fac așa ceva, mă, ești Bă, tu ai văzut, mă, cum Mă, dă-i joacă că da? vreau și eu spectate-ul ăla, bă, că n-ai pula în casa. Păi nu știu, vină mă cu mine în lobby, vorbește cu mine aici în lobby, hai. Spune-le tu la oameni, hai contrazi-mă și spune că nu ești tu ăla de-mi poze. Peste măta în casă. Amin. Bă, câți ani are bunica sa aia, mă? Să bag, ia zi. E sărită de 65? E sărită de 65 bunica sa aia? La ce unde ți-ai succesul, mă? Nu ai loc la un scrim și ai succes? Vedeți, mă? Bă, deci eu cu ei la echipe am câștigat 5 win-uri. Și ei trebuia să mai facă încă 3. Gata, mă, că a venit și Alex Greca, gata. Asta e mai bun. Deci fii atent. Eu i-am calificat pe ei la dopul, l-am calificat la PMSU ca să aibă ei acum toate ușile deschise, mă auzi? Mă auzi? Bă, o să vă fac eu, mă, să vă pun eu în lumina bună.
Olin, vă promite că mai sugeți pula, mai jucați, decât la Pro EU. Că acolo pe drept, ai înțeles că așa sunt legile. Că ai jucat la PMCO, ai voie să participi. Dar în rest, luați muie, băgați-vă și pula în gură să vă bag de șerpi. De codați Nu că mai voi. faci, mă, pe bulanțul ăla da. în seamă, mă. Ce zici? Bă, dacă e mai mare și el, dar mare sau e copil de ăsta, bă, și... Oh, yeah. Zici la mulți ani lui Edi. Te pup, Edi, te pup la mulți ani. Bă, coaie, bă, dar băi, Alex, s-au dus, mă, să le zică lui ăia story de-alea, vrăjeluri de-alea, să nu joc și eu la Să stream. bag pula în familia lui, să iau rasa în pulă, să iau nația în pulă, să și tu ești prost, că-l bagi atâta în seamă, bulangiule. Dar tu Mult zici de îl bagi în masa. seamă și Aici. dai valoare și îl pomenești pe aici. Dar tu zici Bă, de dar îi masa. dai valoare, mă, de ce vorbești? Nu, mă, dă ăsta, dă mamaize, vreau să-i bag pe Băga mea ești mamaize. pula în ochiul lui taxumare la de sticlă, îmi bag. Ce zici, omoare eu sunt numai Alex Breaker, caută-mă, dă-te morții. Eu sunt, mă, panică Da, Jean, da, caută-mă da, pe Facebook, băga mea și pula în casa, mă, că dacă nu te fut în 7-8 stiluri, desface-te, Băga mea ești Vrei, mă, să pula jucăm nația că-mi lui place. să-mi bag. Bă, dacă... Băi, mă, să știu că îmi place să moară fam. Dă-i un clasic așa. Dacă ușor. îl mai ce- pomenești, ce- mă, ce- cât îl mai pomenești, mă, pe săracul ăla, mă, îi mai dai valoare, mă, să trăiască fita. Nu mai zic. Ce dracu am vorbit aseară, îl Da, pomenești mă. pe ăla, să faci tunel din cauza la o sărăcie. Da, dar de ce, mă, nu vrea să intre și el aici să stea de vorbă? Hai, nu, de Bun. cum să vină, tu că e pizdă. Cum să vină să vorbească? Bă, frate. Haide, mă, lobby, să-l Are calificăm. hormon de adă. Haide, Are mă. hormon de adă fată în el? Ia vină mă încoa să te contraiști cu mine, să vorbim așa, să te audă și ochii ce spui. Cine, Că mă? poate tu n-ai vorbă, tu n-ai Nu e voce. ăsta, mă, eu zic de bazii, mă. Auzi, m-a zis tovarășul meu că îl înjur pe ăsta că e de la Ploiești, panică ăsta. N-are mă Cine, ce să mă? zică el decât din tastatură Nu, mă, atât. că pe panică. Tovarășul meu m-a crezut că te înjur pe tine, mă, nu pe bazii. A, nu. Nu, pe baze nu jur. Acum jur pe mine, Nu, bă. nu. Bine, tu nu vezi măcar o veni cu un argument ca lumea. Vino, mă, frate, aici, să te audă și ochișorii mei. Vino încoa să vorbești, nu te mai ascunde, te pula mea că ești de la DOP. Ești pro player de la DOP. Să mulțumiți mie că v-am cărat și v-am calificat, futu-vă în gură. Că cât timp ai jucat în alea 5 meciuri cu voi la calificări, numai eu am fost MVP și kill-urile alea. Datorită mie voi jucați Bagă-l, mă, acum. cu Aline. Bă, cât îl bag Bagă-l în un pic, seamă, faci. bă, să moară familia. Lasă-mă de ce, că lasă-mă să-l bage în seamă, că poate așa îl mai fac. Auzi ce zice, auzi ce zice și cum, auzi, mă, cum amenința. Hai să vedem dacă te atingi de vreun scrim de acum încolo. Auzi, botule, ți arăt eu ce Aline ești tu. Cum ar veni, tu nu mă lasă eu ciocolat. Uite, da, exact. Da, mă, el. El în loc să vină cu Băgă, rezultate. mi-ești pula peste maică ta în casă, dar vino mă poate să vorbim, stai Să bag pula în casa voastră unde Aline. stați toți într-o cameră de 2 metri, băgava și pula în inimă să mă aveți la suflet. Amicii pe grătară. Bă, De în loc să vină cu terminat, argumente, în de loc să vină cu codat. rezultate, el vine cu, aruncă cu noroiște, nebun la cap. Pe ce omul ăsta să-l bagi în lobby să vorbească cu tine, pe să se compară el să vorbească cu tine, ești Bă, nebun la cap. Când Bă, vreodată. frate, eu vreau decât să arăt lumii că eu, știi prin ce am vrut eu să arăt lumii, că mă piși pe bază, că eu nu are nicio vorbă de vorbit cu mine. Multă lume, am văzut multe critici din partea lui, multă lume că el Bazi a creat povestea aia unde că eu am jucat cu cod, înțelegi ce spun? Mă auzi? Băi, Ascultă-mă, bă, Bazi, ascultă-mă. ce vrei, mă, ce a vrut Tudor, mă, vrei subscriber, mă, băgați-i pula, mă, ta să mănânce tac. Bă, fii atent, vrei, mă? ascultă. Și au făcut Eu o îmi pune că poveste, ta-ți mănânce sorta. au făcut, păi, băi, cum fac eu, mă, îi spun de la că e codat dacă eu sunt mai mare codat ca toată lumea? Știi ce zic? Bă, voi ați văzut poza? Ați văzut poza mai devreme că v-am arătat-o, da? Băi, eu vorbesc în probe, eu vorbesc în probe, nu în vrăjeală. Dar ce zice, de când e, mă, numele? De când e poza? Păi nu știu, tu să-mi spui. Mă întreb pe mine, că auzi că e poza veche, n-auzi? Hai, el nu recunoaște nici pozele alea, mă, că e codat. Ba da, dar zice, ai de mult. Știi ce zic? Da. Cum ar veni, că e de Ce mai mult. contează Mai de... fă o- mai fă Păi o ce poză mai acum, contează, mai mă, dau de când e? Bă, hoțul strigă hoții, bă, sau cum vine la... Păi cum vine asta? Păi pe bune, cum vine? Mai dai, bagă-l în seamă, băga mea și pula Haide, mă, numele vrei lui să să-mi jucăm, bag. mă. Bă, dar nici nu merită, bă, să-l bagi în seamă și nebun la cap. Dă-i Sanho, Dă-i, Dă-i Sanho. Sanhoc vrei? Dă-i să jucăm. dă-i Sanho, Sanhoc, dă-i să îți fie dă pe bani, repezal. Repede să mă Bă, dar îmi scrie măsa, n-auzi ce măsa? Îmi scrie măsa mesaj, vreți să vă arăt și mesajul și îmi scrie măsa, nu? Să-i dați voi mesaj? Pe bune ți-a scris, Să moară mama, haide mă, dați voi mesaj lui mama.
Stai mă că imediat o găsesc. Ieșiți mă, haide mă, bazi că te pun bine să moară Fabina, nu te pun bine. Bă, ia ieșiți mă puțin să-i arăt. Bă, nu arăta mă pe live, mă. Bă, Să nu n-arăt? arăta pe live. Zău. Nu arăta. Bă, nu e bine, nu? Vine, fură pensia din casă și ne mă. Bă, dă-și mie Facebook-ul lui ăsta, mă. Las că ți-l dau Las că ne-l după. dai nouă Vi-l la dau după să prietenii moară tăi, familia privat. mea, la prietenii mei. Dă. Și-mi scrie mă să Dă, bazi mă, dă. bazi un respect, îi respect. Bă, dar am vrut să fiu dulce, să rămână doamnă eu. Bă, doamnă, bazi ăla care vrea să-mi facă rău, doamnă. Știi pentru ce mă vreau că acum ca să te fac să te știe toată lumea? Mă auzi, mă? Știi de ce? Știi ce a zis? Auzi ce a zis? A zis într-o conversație, bazi, a zis, bă, vreau să-l fut, vreau să-i fac rău, pentru că acum are un copil, are o fetiță și știu că YouTube-ul e singura lui sursă, mă auzi? Da. Zi. Da. Știu că YouTube-ul e singura lui sursă de venit și vreau să-i tai craca cu YouTube-ul. Unde sar, mă? Auzi, mă. Ai înțeles? Dar până acum nu mi-a dat YouTube-ul să mănânc. Eu am muncit și muncesc. Îi donez eu 200 de lire fiecare lună. Numai Bă, în ciuda ta, să bă, mă că mai iert- și pula am mort. Să mă ierte toți românii după live. Că am și eu prieteni români și orice pădure are uscături. Dar să moară familia mea de nu așa vă gândiți românii ăștia gembazii. De nu, Băi, Alele, că noi- să-ți fac un salariu lunar, numai în ciuda lui, băga mea și pula morțului și în ce iubește el. Așa gândiți, băi, așa gândiți. Și tăiați feria de salam de vă vedeți prin ea, băga mea și pula în sărbătorile voastre. Și în masa voastră, Crăciun. Bă, dar băgați-l, mă, să-l băgați și pe el un meci, mă, cum Bă, mai în dau. viața mea, eu n-am văzut în viața mea. Bă, 20 de ani de viață, eu n-am văzut așa ceva. Veniți, băga mai și pula în familiile voastre. Watch out! I-am dat băga mea și pula în el de Alai. Vine panică, vine acolo. Asta shotgun. Da, și Bă, voi, să-l cum bagi, să-l mă, un declarați? meci și pe el cu noi, dacă e. Cu baze. Bagi, mă, bă, nu merită, bă. Bă, să moară mă, dacă Donează. vine să... Ba da, mă, 100 să mai 100 stai de și euro, noi cu 100 de el. euro Că și nu intră vine aici. să-i arăt, îți dai seama că să ducă ăștia și înjură toată lumea, nu pe măți. Care mi-a luat timp 4? Să-i da mesajul lui ăsta și numai de-alea cu... Numai de-alea să aibă, știi ce zic? Farfurie plină. Fericită bucătărie să-i facem lui mamăța. Știi ce zic? Îți dai Dai și seama... mie Facebook, să-mi dai și mie Facebook. Îți dau, mă, îți dau după, privat. Dă să vorbești și eu cu le ea. dai valoare. Ia uite, mă, cum să pune el cu comunitatea asta, ești nebun la pe când vreodată. Player în hangar. Dă-i, mă, că mă duc pe ei de Îți dai seama când se duc a mei 1000, Da, bă, best. 1300 să... Hai, că a început. Watch Ăla out! era kill. drum cu Na, a fost lent. Când se duc ai mei și să-i dă mesaj. Și că ne căcăm toți în farfuria lui 1000 de persoane. Să mă ia capul și în jurul rău de tot pe live la ăsta. În jur tot rău de tot. Sports Mobile. Play now. Bat pula în casa lui și gata. Bă, ochișori de oameni de ăștia să vă fie. Ia uite mă, păi băniți, mă, să moară familia mea de nu iară, e forță. E pakistanez, nu? Si je te dis nique ta mère, crois pas que j'ai pas de vocabulaire. Je sais compter des grammes, mais par contre, je suis nul en grammaire. J'ai toujours Dar ce vrea, mă, de la Vlad? Futu-și casa mătii de neauzit. Aujourd'hui, je Ce tu compte vă que des țineți, mă, de pula lui așa, vă țineți de pula lui așa, de pula lui. Hai, ce scot de la mine să moară familia. Bă, vă țineți de ce pula mea? Ești dat cu miere. Bă, ce tare piesa asta, tu mă gură, ce tare piesa. Băi, Nitole, te pupă viața. Bă, n-am vrut să fac nimic, n-am vrut să nu mai vrut să nici să deschid gura despre bazii. Dar roti țineți căței, tată.
Țineți căței că vreau și eu să fac și eu